cei care sunt mari vedete, cum ar fi Insanity, cum ar fi Swatafak, cum ar fi X-Crețu, cum ar fi Pain, cum ar fi Shelly, cum ar fi tipul ăla Magic. E special pentru toți de pe live, dar ascultați-o cu mare atenție și v-aș ruga din toată inima să filmați această melodie dedicată special pentru tine. Băiatul și fata mea sunt o valoare în lume, i-aș căuta, nimeni nu are băieți. Ți-ai dracu de proști, ți-ai dracu de proști. Bă, tu ești prost? Da. Bă, deci mă jur, mă, că ai venit de frică. Uite, iar apare. Mamă. Mă, stai că eu sunt speriat, că nu știu ce se întâmplă. Bă, tu vorbești serios? Stai mă, leacă, hai, nu că mă sperii, vorbesc serios, eu sting lumina. Mă, dar ce e aia? Fii atent, că ia să te uiți pe live că tot apare, Cătăline. Bă, deci mă jur că eu chiar nu știu, uite, iar apare. Și dispare... Bă, tu vorbești serios? Și uite, lumea zice că sunt chestii paranormale, că nu știu ce se întâmplă. Ce speriat, păi sunt chiar speriat că... Și eu. Nu cred, mie nu-mi vine să cred. Să mai văd așa ceva, mi-e chiar frică, vorbesc serios. Eu nu mă așteptam să vă vreodată o fantomă pe live, Cătăline. Ia, mă, ești nebun la cap, că eu nici nu am chemat-o. Nu am chemat-o să-i dau șaorma. Bă, tu mă sperii de să mor dacă nu mă sperii rău. Fii atent, trebuie să-ți dai tricoul jos, dar asta nu cred că e adevărat, că intră prin suflet și trebuie să-ți iasă tot pe acolo. Gata, fratele meu, dă un dracu de treabă, ești nebun la cap. Ce dracu, păi zău așa. Cred că ai scăpat de fantomă acum, Cătăline. Doamne ajută. Cătăline, ești bucuros, mă, că ai scăpat de fantomă? Uite ce mușchi are Cătălin, frate, aici. I-ai făcut. Ți-ai bătut joc de fantomă, frate. Nu am urgență, stați un pic. Eu am un băiat pe internet și mă postează sexual. Ce trebuie să fac în legătură cu chestia asta? Cum aveți un băiat pe internet și vă postează sexual? Că nu înțeleg. Adică mă amenință că îmi postează poze decente cu mine peste tot și că vrea să mă facă sexual. Unde locuiți? Eu locuiesc în Bughea. Păi și dumneavoastră nu mă puteți ajuta cu nimica? Nu este o urgență pentru 112, domnule. Păi tocmai asta, de asta v-am sunat, că nu e o urgență. Doamnă, este între viață și moarte. Domnule, dumneavoastră urmați un tratament? Da. Da. Bă, mă simt rău. Mă simt rău. În sfârșit că gata, mi-a trecut, băieți, v-am spus că Adria Cola e puterea, dar voi Batman, firați ai dracu de... Dă cu capul de perete. Da.
Ia să vedem. Dacă pot să-mi pun pantalonii ăștia în cap. Provocarea anului. 3, 2, 1. Dar pe rând, nu toate odată. Hai! Atunci când m-am născut a fost mare veselie. Ai mei s-au bucurat sau așa mi-au spus ei mie, că până la 13 ani mă îmbrăcam cum voia mama și aveam părul lung și crez de puteam să-l prind cu crama. Ca după 7 ani mi-au făcut ai mei o soră. O iubeam atât de mult, o băteam oră de oră.